Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă alături la fiecare lectură. Azi, ca de obicei, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, un aspect important de care va trebui să țineți cont și pe care vi-l spun de fiecare dată, și anume faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Înainte de a continua, trebuie să vă fac o mică precizare, un anunț destul de important pentru mine. Acesta este unicul meu canal. Am observat că au apărut așa peste noapte niște canale care au același nume ca și al meu, doar că, desigur, au alte poze la profil, alte, nu știu, probabil că și un alt tip de conținut sau asemănător. Acesta este canalul meu oficial, Tarot Flor de Loto. Este canalul care, cum bine ați văzut, are poza mea la profil, iar la toate videoclipurile care eu le public, în partea dreaptă jos, vedeți sigla canalului. Cum bine înțeles, o vedeți și în etichetele care vă apar atunci înainte de derularea videoclipului. Așa că nu am alt canal, acesta este unicul canal. Dacă pentru cei care nu s-au abonat, bine ar fi să vă abonați, este gratuit. Cei care mă căutați după nume, mare grijă, nu am alte canale, ăsta este singurul meu canal. Acum, revenind la lectură, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul sau oricare altă planetă importantă din hartea voastră natală, astrală, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem cu acest oracol al ceștii de cafea, să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Berbec. Așa, o vreme ploioasă și deja îmi creează ceva probleme. Aici avem un angajament. Un angajament care pentru voi a dus la o schimbare. Poate fi vorba chiar de o logodnă, de o căsătorie, de o propunere. Dar haideți să începem cu începutul. Dacă vorbim de dragoste, e posibil ca unii dintre voi să vă fi logodit, cununat, da? Sau să fi primit o propunere de căsătorie, care, logic, a venit cu o schimbare. A venit cu o schimbare, eu aș spune, destul de importantă, și lucrul ăsta s-a întâmplat destul de curând, dar este ceva foarte pur, foarte curat. Se pare că unii dintre voi, ori există acest lucru, relația este cumva la distanță, ori plănuiți poate o călătorie departe de locul în care vă aflați, posibil lângă o apă mare, sau acest angajament, da? Această propunere, de fapt, este începutul unui nou drum. Iar acest nou drum pe voi o să vă ducă departe. Poate să fie la propriu, departe din punct de vedere geografic, sau la cetință, cred că asta ar fi, sau pur și simplu o călătorie cu totul și cu totul nouă, dar care se pare că e începută în adevăr. Este o schimbare curată. Dacă vorbim de celelalte aspecte ale vieții, nu știu, poate financiar, profesional, de asemenea avem ori ați semnat un contract care a adus cu sine o schimbare foarte pozitivă pentru voi,
dar care de asemenea ne vorbește de ceva la distanță. Da? Ori vreun job la distanță, ori că va trebui să faceți o călătorie la distanță pentru a onora acest contract, sau pur și simplu viața voastră o ia pe un nou drum. Haideți să mergem un pic mai departe și să vedem ce ne spune tarotul. Și începem, desigur, o luăm pe partea asta profesională și avem un 5 de primăvară. Asta să le pun eu un pic așa. Avem un 5 de primăvară care mie îmi spune că e posibil ca unii dintre voi, la nivel profesional, nu știu, poate la locul de muncă, să aveți niște sentimente contradictorii. Poate cu colegii voștri, poate cu șefii, sau poate chiar cu voi înși vă. Să aveți așa... Poate unii dintre voi sunteți foarte ambițioși, prea ambițioși, și lucrul ăsta poate să creeze conflicte interioare în ceea ce privește viața profesională. Nu știu, poate că căutați de muncă și nu reușiți, sau poate ați reușit și n-ați acceptat pentru că vreați ceva mai bun, dar apare un conflict interior. Avem de asemenea un arcan major, avem echilibrul sau moderația, care îmi vorbește de o muncă totuși stabilă în acest moment, în care unii dintre voi sunteți mult mai atenți la opiniile celorlalți. Alții poate încercați să luați cât un pic de la fiecare, în așa fel încât să creați soluția cea mai bună, cea mai rapidă referitoare la o anumită situație profesională. De asemenea, nu, se pare că sunteți într-un moment în care nu vă mai grăbiți în ceea ce privește viața voastră profesională. Da? Vă dați seama că chiar nu trebuie să vă grăbiți și să le luați lucrurile așa cum vin. Și eu aș spune că bine faceți. De ce avem un 9 de vară sau un 9 de cupe care mie îmi spune că anumite dorințe pe plan profesional pentru voi vor deveni realitate și se pare că se vor îndeplini anumite vise, cum ai spus, dorințe, proiecte profesionale. Va veni un moment magic în viața voastră de care va trebui să vă bucurați. O reușită la nivel profesional. Haideți să vedem și cu bănuții cum stăm. Cu bănuții avem Marea Preoteasă care îmi spune că trebuie să ai încredere în intuiția ta. Se pare că ai traversat o perioadă cu puțin timp în urmă în care ai gândit bine lucrurile înainte de a trece la acțiune. Așa că lucrul ăsta ți-a adus anumite soluții destul de utile într-o problemă relaționată cu banii sau într-o situație relaționată cu banii. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de această carte? Faptul că ți-ai dat seama că cineva nu e complet cinstită cu voi în ceea ce privește o situație legată de bani. În prezent avem un 7 de primăvară, un 7 de bâte care îmi spune că îți aperi ceva de valoare. Pentru că vorbim noi de bani, da, nu avem și obiecte de valoare care ele pot valora bani. Unii dintre voi sunteți într-un moment în care încercați să apărați ceva ce e al vostru și care are valoare materială. Și nu vreți să vă lăsați sau nu vreți să renunțați la ceva care are o valoare din punct de vedere material. În următoarea perioadă, cu acest 10 de iarnă, eu aș spune că e posibil să fi pierdut ceva bănuți
în trecut. Tocmai pentru că ați avut încredere în anumite persoane. Iar lucrul ăsta, cumva, cel puțin cu acest pachet de cărți de tarot, se pare că se va termina curând. Ceva se va rezolva și vei ieși din această stare de pierdere în care poate ai intrat. În cazul exact așa cum am mai spus, a unor persoane în care voi ați avut încredere și care, din cauza cărora voi e posibil să fi pierdut niște bănuți. Dar lucrul ăsta se pare că se va termina. Da, a ajuns la punctul său final, așa că în următoarea perioadă apare o finalizare a unei probleme financiare sau a unor dificultăți la nivel material. Haideți să vedem cei care sunteți într-o relație. Cei care sunteți într-o relație, să vedem ce ne spune pe plan sentimental. Avem un 6 de toamnă. Dragilor, relația voastră a avut ceva aici. Eu aș spune că ați traversat o perioadă de compasiune, de armonie în pereche. A fost o perioadă destul de echilibrată. Cumva atât ce ați dăruit, ați primit, da? Cumva lucrurile au mers în direcția bună în ceea ce privește relația. Totuși, avem un 8 de primăvară care mie îmi vorbește de vești sau de comunicări. Comunicări foarte rapide. Unii dintre voi în acest moment treceți printr-o perioadă de stres. Un stres provocat de anumite întâmplări simultane, care pur și simplu parcă v-au luat pe nepregătite, iar lucrul ăsta pe voi v-a cam pus un pic așa nervoși. Și de ce? Pentru că toate aceste întâmplări care au venit de fapt cu niște schimbări foarte bruște. Și lucrul ăsta e ca și cum v-a prins un pic nepregătiți. Ce-ar fi de spus faptul că dacă ai ceva de rezolvat în ceea ce privește relațiile voastre, depinde foarte mult de voi și de cum veți acționa voi. Da? Nu trebuie să stați în așteptare, trebuie să vă puneți în mișcare. Alții, posibil să fie avut parte de o relație care cumva parcă s-a desfășurat prea rapid, s-a închegat prea rapid. Și trebuie să puneți în balanță dacă această relație într-un mod egal poate să aibă viitor sau nu. Acum, hai să vă dau o veste bună. Chiar dacă voi sunteți un pic în dubiu și un pic stresați, viitorul, cel puțin mie asta mi-arată tarotul acum, viitorul vine cu un 2 de vară, un 2 de cupe, care îmi vorbește de a fi îndrăgostit, de a te compromite într-o manieră foarte serioasă cu cineva sau pur și simplu cei care posibil să fie avut ceva probleme, iertarea și rezolvarea unei probleme, cum am mai spus, depinde foarte mult de voi, așa că nu abandonați relația pentru că se poate vindeca, se poate rezolva, lucrurile se pot rezolva. De ce? Pentru că există sentimente și de o parte și de alta. Da? Adică totul e bine când se termină cu bine. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei poate în urma văduviei sau poate în urma unui divorț sau pur și simplu în urma unei separări. Voi, dragii mei,
sau poate nu v-ați găsit până acum jumătatea. Se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat ați avut o stare în care ați găsit persoane care să aibă aceleași afinități ca și voi și cumva lucrul ăsta v-a ajutat pe voi din punctul ăsta de vedere sentimental, iar prezentul vine cu acest arcan major care aici se numește libertatea și care ne vorbește tare mult despre eliberarea de trecut. Eliberarea de trecut și acea gândire optimistă pe care ar trebui să o aveți unii dintre voi, care îți spune, știi, odată ce ai pus fin sau ai pus final unor anumite gânduri, unor anumite situații care să nu te mai bântăi, să nu te mai frământe, abia atunci faci loc pentru noi începuturi. Și se pare că trăiți în acest moment acea energie de este momentul să avansezi, este momentul să las în urmă ce e de lăsat în urmă, să le luați ca pe niște lecții și este momentul să mergeți înainte. Următoarea perioadă pentru voi, dragilor, vine cu un alt arcan major care în acest tarot se numește experiența vieții, în care de asemenea oarecum vine cu această eliberare de vechi lucruri care poate în acest moment nu-ți mai servesc cu absolut nimic. Și trebuie să vă spun că veți avea parte de un lucru, o schimbare importantă, de o situație foarte importantă, dar care pentru voi va fi foarte transformatoare în același timp. O situație care îți va deschide, vrei, nu vrei, noi șanse în iubire, noi șanse în viața voastră sentimentală. Și știți cum e, că există la un moment dat această carte, în acest tarot, reprezintă de fapt turnul. Cei care deja urmăriți lecturile de tarot v-ați obișnuit, sunt sigură, cu anumite cărți care de regulă pe alții îi sperie. Dar ce pot eu să vă spun? Turnul atunci când vine, de exemplu, în tarotul de Marseille, turnul este numit Casa lui Dumnezeu și este acea modalitate în care divinitatea încearcă să te trezească la realitate și să spună, știi, nu e bine pe unde mergi. Și atunci îți dă o situație bruscă care te va obliga, vrei, nu vrei, să avansezi sau să o iei pe drumul pe care trebuie să o iei. Haideți să vedem acum ce mesaj am pentru voi, dragilor, din partea spiritelor animalelor. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Sunt foarte multe. Deci să încercăm încă o dată un mesaj, te rog. Și avem... Să fiu cinstită, în acest moment, uite, nu-mi vine raccoon, îmi scrie în engleză, dar nu-mi vine să spun exact, să-i zic traducerea, dar este vorba despre a inventa. Decide-te ce-ți dorești cu adevărat. Pentru că tu ai acea ingeniozitate de a reclama acest lucru, de a cere acest lucru. Încearcă să eviți să fii acel hoțoman, aș traduce, da? Și să încerci să fii un pic mai integru, să practici un pic integritatea. Pentru că poți avea mai multe roluri și la un moment dat te poți bloca cu ele de asemenea. Este un îndemn. Puteți să-l luați ca atare, așa cum l-am spus eu, dar eu văd lucrurile, intuiesc lucrurile cam un pic diferit. Și aș zice așa, în primul și în primul rând, probabil că va trebui să vă decideți exact
ce așteptări aveți poate de la anumite persoane, să vă decideți exact încotro vreți să mergeți, ce acțiune să faceți și să nu mai fiți oarecum împrăștiați în o grămadă de lucruri, pentru că este foarte greu să le rezolvi pe toate. Ori să le luați organizat, ori să vă hotărâți voi ce așteptări aveți de la alte persoane, ce așteptări aveți de la anumite situații, să încercați să nu cădeți în această capcană în care să spui, știi, lasă că le fac față la toate, lasă că le rezolv pe toate. Dar să încercați să fiți un pic mai focusați pe ceva anume. Cât privește strict mot-a-mot ce spune acest mesaj, probabil că unii dintre voi o să vă regăsiți, nu? Acela de a încerca să practicați un pic mai mult integritatea, dar nu știu, probabil că există careva dintre voi care încearcă să păcălească, da? De fapt, cam asta ar însemna. Nu încercați să păcăliți nici situațiile, nici viața, pentru că de multe ori toate aceste păcăleli la un moment dat vi se vor întoarce. Da? Încercați să fiți voi mai pe poziție și să nu vă lăsați purtați de tot felul de trucuri. Da? Pentru că la un moment dat, când se joacă mai multe roluri, riști să te încurci în ele și să-ți creezi chiar tu propriile tale capcane. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă aștept ca de obicei să vă abonați pentru cei care nu au făcut-o deja. Mulțumesc încă o dată pentru like-uri, pentru distribuiri și comentarii, le aștept cu mare interes în continuare. Iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți, dragilor.